BNR a majorat prognoza inflației pentru finalul acestui an la 16,3%, arată datele oferite de guvernatorul Muguri Sărescu la prezentarea raportului trimestrial asupra inflației. În acest moment, inflația este de 15,32%. Rata anuală a inflației măsurată după indicele prețurilor de consum s-a menținut pe o traiectorie ascendentă și în trimestrul 3, dar în mod vizibil și-a încetinit viteza de creștere. Avem mai mulți factori care au contribuit la creșterea inflației, în mod deosebit efectele indirecte ale majorării costurilor cu energia. Dacă în trimestrul precedent am avut efecte directe, contribuția energiei în cadrul indicelui, acum sunt efectele indirecte, adică transmiterea majorării costurilor cu energia în costurile altor produse și, până la urmă, în prețurile de consum. La această tendință a contribuit și seceta severă din acest an, nu numai în România, dar în Europa, dar și continuarea conflictului armat din Ucraina. Vom avea inflație din două cifre până la finalul anului viitor, preconizează șeful BNR. Având în vedere situația, românii nu ar trebui să se aștepte la scăderea dobânzilor. S-a creat iluzia și ăsta este motivul intervenției mele, că dobânzile vor veni în jos, n-au cum să vină în jos până când inflația nu vine în jos. Dobânzile față de rata inflației sunt scăzute. Deci ele vor rămâne la nivelurile actuale, cel puțin, până când inflația se va apropia de 8%. Că se mai plimbă în jur de 8, în plus, în minus, într-adevăr, poate că și controlul Consiliului Conferinței va fi influențat, n-am de unde să știu. Poate și declarația mea, să zicem, situația e mai complicată decât credeți dumneavoastră că o vorbă de la guvernator sau de la Consiliul Conferinței îi pune pe banchet să stea în cap sau să dea peste cap. Nu, ei își fac treaba. Pentru cei care au economii în valută, Muguri Sărescu are și un sfat. Mulți români au început să economisească în dolar când au văzut că a început în să dolari? Crească dolarul. Ce părere aveți de această formă de economie în dolar? Riscul lor, opțiunea lor. We are free country, să-și economisească și în dolari. Sfatul nostru întotdeauna să-și pună ouăle în 2-3 coșuri, nu? Și în lei, și în dolari, și în euro. Eu așa fac. Nu trebuie să căutați prea mult, că vă uitați în site-ul, declarația de avere a guvernatorului.